Imaginează-ți asta. Un simplu nutrient te-ar putea ajuta să-ți restabilești fluxul sanguin și să readuci erecțiile pe care le credeai de mult dispărute. Sună incredibil, nu-i așa? Dar știința spune altceva. Sunt doctor Amelia, un urolog care a petrecut ani de zile ajutând bărbații de peste 60 de ani să-și redescopere puterea, energia și încrederea în sine, fără a depinde de medicamente sau tratamente riscante. Și ceea ce urmează să vă împărtășesc s-ar putea să vă surprindă. Pentru că secretul nu este o pastilă albastră. Este ceva ce corpul tău știe deja cum să producă. Se numește L-arginină. Acest aminoacid umil este ca cheia de contact pentru sistemul tău circulator. Când lipsește, motorul tău se blochează. Când funcționează puternic, vasele de sânge se deschid, energia crește, iar încrederea în sine vine la pachet. Dar iată care e problema. După 50 de ani, capacitatea organismului de a produce oxid nitric, acea scânteie care usucă fiecare erecție, începe să scadă. Stresul, zahărul, lipsa somnului, chiar și anumite medicamente estompează încet semnalul. Și înainte să-ți dai seama, funcționezi la jumătate din putere. Vestea bună, poți reporni sistemul în mod natural, fără rețete, fără ACE. Doar combinația potrivită de alimente, obiceiuri și momentul potrivit. Astăzi vom analiza în detaliu modul în care L-arginina și nutrientul său partener pot restabili fluxul sanguin sănătos, adevărata bază a performanței masculine. Vom explora ce spune știința, ce alimente funcționează cel mai bine și ce trucuri zilnice simple te-ar putea ajuta să te simți din nou tu însuți. Așa că rămâneți cu mine, pentru că până la sfârșitul acestui videoclip veți ști exact cum să vă reactivați chimia corpului și poate chiar să vă surprindeți pe dumneavoastră și partenerul dumneavoastră în seara asta. Să începem cu modul în care corpul dumneavoastră creează de fapt o erecție și de ce oxidul nitric este scânteia lipsă din spatele tuturor acestor lucruri. Bine, hai să fim serioși pentru o secundă. Majoritatea bărbaților cred că o erecție începe în dormitor. Dar adevărul este că începe în vasele de sânge și în creier. Când ești excitat, nervii trimit un semnal către arterele din pelvis. Aceste artere se deschid. Sângele intră năvalnic înăuntru. Camerele din interiorul penisului, numite corpora cavernosa, se umplu și se blochează. Asta îți oferă fermitate și rezistență. Simplu, nu? Dar aici devine interesant. Întreaga reacție în lanț depinde de o singură moleculă, oxidul nitric. Gândiți-vă la oxidul nitric ca la o bujie într-un motor. Fără el, mașina nu pornește. Cu aceasta, totul funcționează fără probleme. Oxidul nitric le spune vaselor de sânge: hei, relaxați-vă și deschideți-vă. Permite sângelui să curgă și să crească liber. Este modul natural al organismului de a alimenta o erecție, fără pastile sau declanșatori artificiali. Iată vestea proastă. După vârsta de 50 de ani, nivelurile de oxid nitric încep să scadă rapid. Stratul interior al vaselor de sânge, numit endoteliu, se deteriorează din cauza stresului, a zahărului, a hipertensiunii arteriale și a lipsei de mișcare. Devine rigid, mai puțin flexibil. Așadar, chiar dacă fluxul sanguin s-ar putea să nu fie de aceea, atât de mulți bărbați spun: încă îmi doresc asta, dar pur și simplu nu mai e același lucru. Nu e vorba de dorință, ci de împlinire. Corpul tău vrea să răspundă, dar semnalul de oxid nitric nu mai este suficient de puternic. Iată unde intervine L-arginina. L-arginina este materia primă pe care corpul tău o folosește pentru a produce oxid nitric. E ca și cum i-ai oferi motorului tău combustibilul de care a tânjit atât de mult. Când mănânci alimente bogate în arginină sau o iei ca supliment, corpul tău o transformă în oxid nitric printr-un proces enzimatic natural. Acel oxid nitric activează apoi o substanță numită CGMP, aceeași moleculă asupra căreia acționează medicamentele eliberate pe bază de rețetă, cum ar fi Viagra. Doar că de data aceasta, corpul tău o face în mod natural. Așadar, atunci când nivelurile de oxid nitric și CGMP cresc, arterele se deschid mai larg, tensiunea arterială se stabilizează, iar circulația, în special în zona sânilor, revine la viață. Destul de uimitor, nu? Dar adevărata întrebare este: funcționează cu adevărat pentru bărbați în viața reală? A dovedit știința că arginina îmbunătățește cu adevărat performanța? Să vedem ce spun cercetările. Hai să lăsăm baltă pentru o clipă. Ajută L-arginina cu adevărat la erecții sau este doar un alt mit despre suplimente? Ei bine, datele s-ar putea să vă surprindă. În ultimul deceniu, cercetătorii au efectuat mai multe studii clinice care au testat L-arginina pe bărbați care se confruntă cu disfuncție erectilă ușoară până la moderată.
Și rezultatele destul de încurajatoare. Într-o meta-analiză amplă, oamenii de știință analizează împreună mai multe studii. Aceștia au analizat 10 studii diferite, folosind doze zilnice între 2,8 și 8 grame de L-arginină. Bărbații care au luat medicamentul în mod constant timp de câteva săptămâni au avut îmbunătățiri semnificative ale scorurilor funcției erectile în comparație cu placebo. Acestea nu sunt doar sentimente subiective. Au folosit un chestionar standardizat numit IF. Acesta este Indexul Internațional al Funcției Erectile. Este ca standardul de aur pentru măsurarea performanțelor și a senzațiilor unui bărbat în timpul intimității. Iată ce au descoperit. După 3 luni de utilizare constantă, aproximativ 1 din 4 bărbați care aveau disfuncție erectilă ușoară până la moderată și-au recăpătat complet funcția normală. Așa este, 24% dintre ei au văzut cum problema a dispărut și măsurătorile fluxului sanguin, cum ar fi viteza sistolică maximă, s-au îmbunătățit și ele. Asta înseamnă că sângele s-a deplasat mai repede în penis, dovedind că circulația se îmbunătățea cu adevărat. Efecte secundare? Destul de minime. Câțiva bărbați au avut dureri de cap ușoare, mâncărimi sau disconfort stomacal. Unii au raportat o ușoară insomnie, dar per total a fost bine tolerată, mai ales în comparație cu medicamentele. Acum există o problemă și aceasta este importantă. Corpul tău descompune L-arginina rapid. Asta înseamnă că nu poți lua o singură pastilă și să te aștepți la miracole. Trebuie să o iei de mai multe ori pe zi, de obicei în timpul meselor, pentru a-ți menține nivelurile stabile. În studii, bărbații au luat în jur de 6 grame pe zi, împărțite în 3 doze, dimineața, prânz și seara. Iată unde devine interesant. Bărbații care au văzut cele mai mari rezultate au fost cei care aveau circulație sanguină redusă, mai ales bărbații cu diabet, boli de inimă sau hipertensiune arterială. Pentru ei, creșterea nivelului de oxid nitric a făcut o diferență enormă. Deci, da, știința spune că funcționează, dar consecvența și dozajul contează. Totuși, există o mare limitare. L-arginina nu este absorbită foarte eficient. Corpul o descompune în intestine și ficat înainte ca aceasta să ajungă în fluxul sanguin. Așadar, doar o parte din ceea ce ingerați ajunge de fapt în celule. Dar există vești bune. Oamenii de știință au descoperit o modalitate mai bună de a stimula nivelul de oxid nitric, o moleculă care durează mai mult, se absorbe mai bine și menține nivelurile mai ridicate pe tot parcursul zilei. Se numește L-citrulină și ar putea fi versiunea mai inteligentă și mai puternică a argininei. Haideți să aruncăm o privire mai atentă la cum funcționează. Aici lucrurile devin cu adevărat interesante, pentru că dacă ați încercat L-arginina înainte și nu ați simțit prea multe, s-ar putea să nu fie vina dumneavoastră. Vedeți, L-arginina se descompune rapid în intestine și ficat. O mare parte din ea nici măcar nu ajunge în fluxul sanguin. De aceea, oamenii de știință au început să studieze altceva, L-citrulina. L-citrulina este ca un văr mai liniștit și mai inteligent al argininei. Rinichii transformă citrulina în arginină în mod natural, ceea ce înseamnă că crește nivelul de arginină mai eficient decât arginina însăși. Ciudat, nu? Dar așa funcționează biologia. Când iei L-citrulină, aceasta ocolește enzimele care distrug arginina din intestin. În schimb, eliberează lent arginina în organism, oferindu-ți o creștere mai lină și mai durabilă a nivelului de oxid nitric. Aceasta înseamnă un flux sanguin mai stabil și o rezistență mai bună, atât la sală cât și în dormitor. Acum, ce spune cercetarea? Un studiu clinic din 2011 a urmărit 24 de bărbați cu disfuncție erectilă ușoară. Aceștia puteau obține o erecție, dar aceasta nu era la fel de fermă sau satisfăcătoare ca înainte. Timp de o lună au luat un placebo. Apoi, timp de încă o lună, au luat L-citrulină, aproximativ 1,5 grame pe zi, împărțită în 2 doze. Iată ce s-a întâmplat. Aproape jumătate dintre bărbați și-au îmbunătățit scorul de duritate a erecției de la 3 la 4. Aceasta este diferența dintre suficient de bun și complet ferm. Și fiți atenți, doar 2% au avut o îmbunătățire față de placebo. Este un contrast uriaș. O altă constatare interesantă este că bărbații au raportat o satisfacție și o încredere mai mari, fără efecte secundare. Fără dureri de cap, fără tulburări digestive, fără senzație de agitație. Așadar, deși L-arginina poate funcționa, L-citrulina poate fi opțiunea mai bună pentru mulți bărbați, mai ales dacă aveți probleme intestinale, hipertensiune arterială sau luați medicamente. Și iată un sfat din interior. Some of the most effective supplements actually combine both L-arginine and L-citrulline
citrulline together. That way, you get an immediate boost from arginine and a long-lasting effect from citrulline. It's like pressing the gas pedal and the cruise control at the same time. But before you rush to buy a supplement, you should know this. Your fridge and pantry might already have all the arginine your body needs. Let's look at the best animal-based foods that naturally fuel your nitric oxide engine. Let's start right in your kitchen, because you don't need an expensive supplement to get L-arginine. It's already hiding in the foods you probably eat every week. If you love a good steak, congratulations. Red meat, especially beef and pork tenderloin, is packed with L-arginine. Just 3 ounces can give your body the raw material to make more nitric oxide. Poultry, like chicken and turkey, is another clean, lean source. It fuels your circulation without the heavy saturated fats found in processed meats. So skip the sausages, grill some chicken breast instead, and you're doing your arteries a favor. Then comes fish. One of my personal favorites for men over 60. Salmon, cod, and tuna are not only rich in arginine, they're loaded with omega-3 fatty acids, the kind that keep your arteries flexible and your blood flowing smoothly. And don't forget shellfish like shrimp, crab, and lobster. They bring a double benefit, arginine plus zinc, a mineral directly linked to testosterone production. Eggs also deserve a spotlight, especially the whites. They're pure protein, and that means a clean source of L-arginine without extra fat. Starting your morning with 2 boiled eggs can quietly boost your nitric oxide production for the day. And yes, dairy counts too. Milk, yogurt, and cheese supply smaller amounts of arginine, but they also bring calcium and magnesium. These minerals support nerve and muscle function, essential for maintaining blood pressure and healthy performance. Think of these foods as your natural circulation boosters. Every bite helps your vessels open up a little more easily. Over time, that consistency matters far more than any single pill. But here's a gentle reminder. Balance is key. Red meat once or twice a week is great, but too much can raise inflammation. Rotate your proteins. Mix in poultry and fish. Keep it light, fresh, and grilled, not fried. Because remember, it's not just what you eat, it's how your body uses what you eat. And if you think only meat eaters get enough L-arginine, you might be surprised. Some of the most powerful sources come straight from plants, foods that boost nitric oxide naturally and protect your heart at the same time. Let's talk about them next. Now, if you're someone who prefers lighter meals or even a mostly plant-based diet, don't worry. Mama Natura are și pe tine o mulțime de arginină care te așteaptă. Să începem cu umila familie a fasolei. Linte, năut, soia și arahide. Aceste mici surse energizante sunt unele dintre cele mai bogate surse vegetale de arginină. Doar o jumătate de cană de linte vă oferă un aport solid de oxid nitric, împreună cu fibre care ajută la echilibrarea zahărului din sânge, un factor crucial pentru circulație și sănătatea erectilă. Apoi avem nuci și semințe, migdale, caju, semințe de dovleac, susan și semințe de floarea soarelui. Sunt ca niște capsule de oxid nitric naturale. Fiecare mână conține arginină, magneziu și zinc, trioul perfect pentru circulația sângelui și echilibrul hormonal. O mână de semințe de dovleac înainte de culcare nu e doar o gustare. Este un semnal silențios către corpul tău pentru a se repara și a se reîncărca peste noapte. Cerealele integrale merită, de asemenea, atenție. Ovăzul, orezul brun, orzul și grâul integral toate conțin doze mai mici, dar constante de arginină. Gândește-te la ele ca la combustibilul de bază. Acestea mențin nivelurile de oxid nitric stabile pe tot parcursul zilei, mai ales atunci când sunt asociate cu proteine și grăsimi sănătoase. Și iată unul care surprinde majoritatea oamenilor, produsele din soia. Tofu, tempeh și laptele de soia sunt opțiuni vegetariene fantastice. Acestea conțin arginină, proteine vegetale și izoflavone, compuși naturali care pot ajuta la menținerea unor niveluri sănătoase de testosteron la bărbații în vârstă. Acum, dacă ești pasionat de dulciuri, o să-ți placă aceasta. Ciocolată neagră. Da, ciocolata neagră adevărată, cu 70% cacao sau mai mult, conține o cantitate modestă de arginină plus flavonoide care relaxează vasele de sânge. Un pătrățel mic pe zi poate ajuta arterele să rămână suple. Așadar, între fasole, nuci, semințe, cereale și puțină ciocolată, poți să-ți construiești oxid nitric în mod natural, fără a fi nevoie de suplimente. Aceste alimente nu doar hrănesc mușchii, îți hrănesc arterele, nervii și chiar încrederea în sine. Și dacă combini surse vegetale și animale, corpul tău primește o cantitate constantă de arginină dimineața, la prânz și seara.
Așa menții motorul cu oxid nitric pornit toată ziua. Dar aici lucrurile devin puternice. Nu este vorba doar de ceea ce mănânci. Este vorba despre cum combini aceste alimente și când le consumi. Pentru că câteva modificări ale momentului pot face ca organismul tău să producă și mai mult oxid nitric. Permite-mi să-ți arăt cum să-ți construiești rutina zilnică perfectă pentru a maximiza absorbția argininei și fluxul sanguin în mod natural. Iată adevărul pe care majoritatea bărbaților nu-l aud niciodată. Nu este vorba doar de adăugarea de alimente bogate în arginină, ci de utilizarea lor la momentul potrivit și în combinațiile potrivite. Acest lucru asigură că organismul tău le transformă efectiv în oxid nitric, o moleculă crucială pentru sănătatea generală. Să începem cu rutina ta de dimineață. Când vasele de sânge sunt strânse și energia este adesea scăzută, vrei să-ți trezești circulația eficient. Încearcă această combinație simplă, un smoothie cu iaurt grecesc sau lapte de soia, unt de arahide, ovăz și ciocolată neagră sau semințe de dovleac deasupra. Acesta este cocktailul tău de arginină de dimineață, care îți alimentează creierul, inima și performanța încă de la început. În jurul prânzului adaugă proteine curate, cum ar fi pui la grătar sau pește cu linte sau năut. Acest amestec de arginină animală și vegetală oferă atât combustibil cu eliberare rapidă, cât și lentă. Adăugați ulei de măsline sau avocado pentru grăsimi sănătoase, care ajută celulele să absoarbă mai bine nutrienții. La cină, păstrați o ușoară, dar strategică. Luați în considerare somonul cu orez brun și brocoli fiert la abur sau tofu cu legume sotate și semințe de susan. Termină cu un pătrățel mic de ciocolată neagră. Îmi vei mulțumi mai târziu. Și hidratarea contează. Apa transportă molecule de oxid nitric prin fluxul sanguin, așa că beți-o pe parcursul zilei, în special înainte și după mese. Și mai bine, adăugați o stoarcere de lămâie sau o felie de sfeclă. Ambele ajută organismul să recicleze oxidul nitric pentru mai mult timp. Iată un mic secret pe care îl predau pacienților mei. Pentru a amplifica efectul argininei, combinați-o cu alimente bogate în L-citrulină. Pepenele verde, castravetele și sfecla roșie sunt parteneri perfecți. Când consumi arginină și citrulină împreună, nivelurile de oxid nitric rămân mai ridicate ore în șir. Gândește-te la ei ca la o echipă. Arginina pornește motorul, citrulina îl menține în funcțiune. Și nu uitați de mișcare. Chiar și o plimbare de 15 minute după mese îmbunătățește circulația și ajută oxidul nitric să-și facă treaba mai eficient. Unul dintre pacienții mei, John, în vârstă de 67 de ani, se plângea că nimic nu mai funcționa pentru el. A încercat suplimente, pastile și diete, dar energia și performanța lui au continuat să scadă. Când ne-am concentrat pe aceste combinații simple de alimente și am adăugat mersul pe jos zilnic după prânz și cină, în decurs de 2 luni, energia i-a revenit, iar încrederea a urmat. Nu a luat nicio pastilă pe bază de rețetă, ci doar mâncare adevărată și obiceiuri constante. Deci, da, mâncarea poate schimba absolut performanța corpului tău dacă o folosești cu înțelepciune. Dar există încă un factor critic pe care majoritatea bărbaților îl ignoră și fără el nici cea mai bună dietă nu îți va salva circulația sângelui. Este ceva mult mai puternic decât orice supliment și este adevărata cheie pentru reconstruirea circulației din interior spre exterior. Iată partea pe care majoritatea bărbaților o trec cu vederea. Poți mânca toate alimentele potrivite, poți lua cele mai bune suplimente, dar dacă vasele de sânge sunt deteriorate, corpul tău pur și simplu nu poate oferi rezultatele. Arterele tale sunt ca niște furtunuri flexibile de grădină. Când sunt tinere, se dilată ușor, sângele circulă liber, iar oxigenul ajunge la fiecare celulă, inclusiv la cele responsabile de erecții. Dar, în timp, stresul, hipertensiunea arterială, zahărul, fumatul și somnul insuficient le fac să se rigidizeze și să se înfunde. Această flexibilitate dispare, așa că chiar dacă mănânci sănătos, oxidul nitric nu are unde să se ducă. E ca și cum ai încerca să pompezi apă printr-un pai plin cu nisip. Adevăratul secret nu constă doar în producerea de oxid nitric, ci în menținerea endoteliului, stratul interior al arterelor, curat, moale și receptiv. Cum faci asta? Începe cu mișcarea. Nu ai nevoie de ore întregi la sală. Doar 20 de minute de mers rapid pe zi pot tripla producția de oxid nitric în mod natural. Mușchii eliberează enzime care spun arterelor să se deschidă. Apoi, respiră profund.
Oxigenul face parte din ciclul oxidului nitric. Când respiri lent și complet, de fapt îi semnalizezi corpului tău să creeze mai mult oxid nitric în căile nazale și plămâni. Este unul dintre trucurile naturale pentru circulație. Apoi, expune-te la lumina soarelui. Câteva minute de soare dimineața sau după amiaza târziu ajută pielea să transforme nitrații stocați în oxid nitric. De asemenea, echilibrează hormonii, în special testosteronul, care funcționează mână în mână cu fluxul sanguin. Somnul este un alt factor important. Bărbații care dorm mai puțin de 6 ore pe noapte au niveluri dramatic mai mici de oxid nitric și testosteron. Corpul tău le produce pe amândouă în timp ce te odihnești, așa că recuperarea nu este opțională. Este esențială. Și nu subestimați puterea calmului. Stresul cronic vă inundă corpul cu cortizol, un hormon care întărește vasele de sânge. Puteți literalmente să vă stresați circulația până la amuțire. De aceea, meditația, plimbările în natură sau chiar muzica lentă înainte de culcare nu sunt luxuri, sunt terapie pentru arterele tale. Când combini toată această mișcare zilnică, respirația profundă, lumina soarelui, somnul bun și o minte calmă, creezi mediul perfect pentru ca oxidul nitric să prospere. Și atunci alimentele și suplimentele tale cu arginină încep să funcționeze așa cum ar trebui. Vezi tu, oxidul nitric nu este doar despre performanță. Este vorba despre sănătatea inimii, sănătatea creierului, energie și o îmbătrânire armonioasă. De aceea le spun pacienților mei că nu tratezi un simptom, ci reconstruiești un sistem. Și când acel sistem se trezește din nou, îl simți peste tot, în rezistența ta, în încrederea ta și da, în intimitatea ta. Acum că ați înțeles cum stilul de viață alimentează oxidul nitric din interior spre exterior, haideți să reunim totul cu un ultim mesaj pe care vreau ca fiecare bărbat de peste 60 de ani să-l țină minte. Așadar, haideți să reunim totul, concentrându-ne asupra modului în care bărbații de peste 60 de ani își pot stimula cu adevărat circulația și vitalitatea. Dacă există un lucru pe care vreau să-l rețineți din asta, este acesta. Nu sunteți distruși. Corpul tău nu te dezamăgește. Are doar nevoie din nou de combustibilul potrivit, mai ales pe măsură ce îmbătrânim și funcțiile noastre fiziologice scad în mod natural. L-arginina și L-citrulina nu sunt pulberi magice. Sunt pur și simplu materiile prime pe care corpul tău le folosește pentru a produce oxid nitric. Iar oxidul nitric, aceasta este cheia principală pentru circulație, energie și încredere, vitală pentru bărbații de peste 60 de ani. Atunci când restabilești această cale prin alimentație, mișcare, odihnă și calm, corpul tău răspunde frumos, indiferent de vârstă, începe ușor. Observ că mâinile și picioarele tale se simt mai calde, semn al unei îmbunătățiri a fluxului sanguin. Te trezești cu mai multă energie, tensiunea arterială se stabilizează și da, performanța ta se îmbunătățește. Nu peste noapte, ci constant, natural, așa cum a intenționat natura, favorizând bunăstarea pe termen lung. Așadar, iată sfatul meu. Înainte de a lua o altă pastilă, uită-te la farfurie, reflectând asupra puterii unei diete sănătoase pentru inimă. Furculița ta ar putea fi cel mai puternic instrument din dulapul tău cu medicamente, oferind soluții naturale. Mănâncă pentru circulația sângelui, mișcă-te în fiecare zi, dormi profund și lasă-ți corpul să facă ceea ce a fost conceput să facă. Pentru că atunci când circulația ta prosperă, totul urmează concentrarea, energia, vitalitatea și încrederea ta ca bărbat. Acum vreau să aud părerea ta. Ai încercat să adaugi alimente sau suplimente bogate în arginină? Ai observat vreo diferență în ceea ce privește energia sau performanța ta? Împărtășește-ți experiența în comentariile de mai jos. Povestea ta ar putea inspira un alt bărbat să facă primul pas către o sănătate mai bună. Și dacă aveți întrebări despre sănătatea bărbaților, lăsați-le și mai jos. Citesc comentariile voastre și voi răspunde în videoclipurile viitoare. Dacă vi s-a părut util acest videoclip, dați like, abonați-vă la canal și distribuiți acest videoclip unui prieten care ar putea avea nevoie de un imbold. Pentru că bărbații de peste 60 de ani merită să se simtă puternici, capabili și vii în fiecare zi. Sunt Dr. Amelia și nu uitați, nu aveți nevoie de medicamente complicate pentru a vă restabili vitalitatea. Trebuie doar să vă înțelegeți corpul și să-i oferiți ceea ce a cerut dintotdeauna. Ai grijă de tine, pentru că meriți.